Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să facem un unboxing la acest frigider auto pentru că a venit vara, adică vine vara și o să mergem la pescuit, așa că o să avem nevoie de un frigider din ăsta să băgăm în el băuturile cât stăm acolo la pescuit. După cum știți, în fiecare an noi mergem la Băbiciu, stăm câte 2-3 zile pe acolo. Și aveam ladă din aia, dar nu era să o bagi la brichetă, să răcească, avea cartușe din alea de le țineai în congelator, după aia le puneai. Ținea cam o zi. Dar ne-am luat un frigider care a venit, bineînțeles, de la Vevor. Eu sunt fan Vevor. Lucruri foarte bune, foarte de calitate, la un preț foarte mic. O să vă arăt după aceea mai multe detalii. Ăsta este de 15 litri, cred că mie mi-ajunge, nu-mi trebuia mai mare. La preț este foarte ok și haideți să-l desfacem să vedem despre ce este vorba, că și eu sunt foarte curios. Ca și idee a venit foarte bine ambalat. Coletul nu este spart, nu este lovit, nu, bine, sper să nu fie. Acum vedem după ce îl desfacem. Opa, ăsta a fost desfăcut, mă? Nu. N-au pus banda, au pus banda aiurea. Bun, hai că prima dată îl desfac și continuăm după aceea videoclipul. Deci, l-am desfăcut și deja îl ador și m-a surprins o grămadă de lucruri la el. Eu nici nu știam că are aplicație să-l folosești de pe telefon. Uite-te și îți scanezi codul ăsta și folosești prin telefon. Stai frumos la pescuit pe scaunele acolo și dai tu câte grade să fie și din alea. Bine, nu te ajută foarte mult pentru că îl setezi din prima. Și e foarte tare, frate. Deci este ca un mini frigider. Uitați că are motorul la fel ca la frigider. Aici are ăla de freon. Deci nu este din ăla. Uite, eu mai am un frigider micuț acolo. Deci nu e ca ăla. Ăla are o placă, răcește placa aia foarte greu. Ăsta este la fel ca un frigider. Ia uitați voi. Are motoraj din ăla la fel ca la frigider. Cu freon, cu toate alea. Nu cât e de mare. Așa, în fine, lăsând asta deoparte, merge și la 220. Merge și la mașină. Ia uitați câta cablul avem. Pentru priză de 12. 12-24 și 220. Așa. Aici avem un USB să ne încărcăm telefonul. De aici dăm astea gradele. Aici putem să vedem pentru baterie externă, dacă îl punem la vreo baterie de 12 externă. Bluetooth-ul momentan are 13 grade. Aici meniul lui, de aici îl oprim. Până acum v-am spus, m-a surprins, deci nu mă așteptam. Este foarte ok. Stați așa că ăsta se desface mai greu. Așa. Deja s-a răcit, frate, deci nu... Uite, aici e gheață. Uite, aici deja e umed. Băi, ce tare! Și în ăsta pe care eu l-am luat este cel de 15 litri, oare de 15, frate, al meu? Da, cred că cel de 15 litri, pentru că aveam aici 20 din astea de Coca-Cola și 10 de apă intră în el. Bă, ăsta e. Ăsta mi-a plăcut cel mai mult, cel de 15 litri, da. Deci îmi intră 20 de doze de Coca-Cola, sau 15 sau 10 de apă de 550, am greșit eu. Așa, rectificăm. Da, m-am înșelat, vezi? Adică nu m-am înșelat cu nimic. Intră 20 de doze de 3,30 în el. Păi, 20 de doze de berică, cine și-a suc la el, domnule? Ia uitați voi aici, 20 de doze din alea mari, ne-am scos, nici nu-ți trebuie mai mult de atât. Bine, nu iau eu 20, că nu dau 20 de doze, dar mi-au vreo 7-8 doze de bere, restul pun ceva mâncărică să am la rece și aia este. Nota 10, deci până acum sunt foarte mulțumit și o să vă mai arăt produsul când mergem la pescuit. Nu este greu deloc, avem aici un mâner, așa, meniul lui este aici, și aici mâner, e destul de greu pe partea asta. Gălăgie, din câte văd eu, nu face. Foarte puțin se aude ăsta. Și mi se pare genial. După cum am spus, sunt fan Vevor și îmi plac produsele de la Vevor pentru că au foarte multe chestii, produse de calitate, chiar dacă sunt China, pentru că și astea sunt China. Pe mine m-au surprins tot timpul. Sunt niște produse foarte ok la prețuri de nimic. Dacă vreau să le iau din România cel de 15 litri, dădeam pe puțin 10 milioane. Da, cam pe acolo. Și nu avea atâtea facilități, mergea, de exemplu, sau funcționa, de exemplu, doar la mașină sau doar la 220. Adică nu, 220 nu prea am văzut. În fine,
După ce m-am uitat eu pe site-uri prin România pe la noi, am ajuns tot la Vevor, pentru că, după cum știți, astă iarnă am trecut iarna și în casă și în garaj cu aceste produse. Avem acolo o cameră foarte performantă, avem scară, avem o grămadă... Stați așa că mai avem și ăla cu Ultra Cleaning Sony, încă nu le-am folosit toate, dar o să vorbim noi când nu o să mai fiu așa ocupat. În fine, oameni buni, cam asta este produsul de la Vevor pe care l-am cumpărat cel mai recent. Acolo aveți toate detaliile. O să vă las linkuri în descrierea acestui videoclip și în primul comentariu. Dacă aveți întrebare despre acest frigider sau vreți să știți ceva anume, cu mare drag vă pot da... Ia stați așa că mi-a venit mie o idee. Ia. N-am ce avem acolo. Aoleu, ce avem acolo. Vă pot da orice detaliu. Îmi place. Uite, are garnitură aici. Ce vor? Uite, deja aici se face gheața. Uite. Super tare. Deci 20 de doze, frate. Ce-ți trebuie mai mult de atât la pescuit? În fine, oameni buni, cam atât cu acest episod. Dacă aveți întrebări despre produsul ăsta, nu uitați să lăsați un comentariu acolo. Am să vă răspund cât pot de repede, eventual vă răspund și cu video. Și dacă vreți să vă cumpărați ceva de pe Vevor, dați-mi un mesaj pentru că am o grămadă de reduceri. O să vă ofer reduceri de 10%, 5%, 8%, 15%. Cea mai mare reducere am avut-o de 20% la sirocoul acela de căldură, dar poate mai fac rost și de reduceri din alea mari și cu mare drag o să vi le dau și vouă. Întrebări despre el, la fel comentarii și dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați pe butonul acela de like. Dacă sunteți noi pe acest canal, nu uitați să apăsați pe butonul de subscribe, mă ajută foarte mult și până data viitoare v-am pupat, bye bye!